Dă-i odată, nu dau și eu. Hai să vedem două peste să ne ducem, da, vedeam. Mai merg la chiță. Secretarul general Gheanza de ce am caută? Te-ai dat, bă, dar cu de seamă cu sacul? Nu. Nu la idee nici viteză. Ciolofan mere mai tare. Bă, ce? O zis, pătru, că ne dăm iau. Hai, bă! Apoi noi să ne punem. Poate tătarul îl pune aici să se țupe Să ține Ionuț. Păi noi cred că să ne punem, noi cred că trecem de salga. Păi de-aia, bă, tot tu dați voi, mă. Ia-o, mă. Ia-o ce metodă, leagă la curde. Nu mai tragi. Ba, e. Păi eu. Leagă la cur și bă-l bagă numai pe Ridică picioare! Cine e ăla? Cine e ăsta? Cine? Cum îl cheamă? Cum îl cheamă? Ionuț. Și pe ăsta îl cheamă Ionuț? Da-te, Ionuț! Vine tătarul pe pariez, eu că să țipă în ăsta. N-ați ales panta bună. Păi, da. Trebuia pe aici, așa ne ia pe lângă ea și să venim aici. Dacă ne țipă, ne țipăm în apă. De-aia zic că n-ați ales ăsta bun aici. Știi unde e fain? Ia uite, colonii pe chiciură. Pe chiciură ne ducem! Înțeleg așa, pe mie acolo, știi? Dar noi, de partea ala. La de mine. Bă, ce viteză prins, mă. Ia uite, asta e mie. De nu pui chicioarele treci, mă. Ia uite să mă bag. Să înalță! Ăsta iară vede. Ăsta zboară! Adică să nu intri în apă. Eu nu știu de ce nu mă faceți altă eu pe acolo, nimeni intră, bă. Bă, Rare, stai acolo să-l prinzi pe Dănuț, bă, dacă vine. Hai, dă-ți două, Rare. Eu să ține, tu. Băi, tia, te bagă-l între chicioare și nu lăsa. Că-l doare și chiciorul. Am zic aici. Ar putea ca la reieșiri, măi, te organizezi concursuri. Ia uite, de asta,